O zi normală la birou, e-mail-uri, rapoarte, Word, Excel, știm cum e. Îți amintești de Murphy? O problemă apare exact atunci când îți dorești mai puțin. Ultimul lucru de care ai nevoie este ca rezolvarea acesteia să dureze. Cum apelezi la suportul IT? Varianta Melk. Pui mâna pe telefon, aștepți să-ți răspundă suportul IT, își cer să descrii cât mai detaliat ceea ce e în neregulă cu laptopul tău, începi să pună întrebări, te pun la treabă să verifici tot felul de setări, ceea ce durează. Sau, varianta Fulger, folosești aplicația de suport IT, trimiți un screenshot, experții se conectează remote și îți rezolvă rapid situația. În plus, primești pe loc informări despre stadiul rezolvării, știi exact în cât timp se va interveni și rezolva. Acum folosești Easy Help, aplicația mobilă de suport IT. Problemă IT? O pui rapid, rezolvi rapid. E simplu să folosești aplicația de suport IT.